Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Minecraft pe o nouă hartă. Și da, dați acolo un like și un subscribe și începem harta. Deci, băi, am și căzut așa. Bun. Deci, scopul nostru este să... Bine. Adică, hai să lăsăm... Nu mai putem niciun scop. Bun. Așa. Și da, Minecraft, cred că toată lumea știe și ce înseamnă Minecraft, adică na, foarte mie sincer îmi place jocul și poate să mai facem serii de astea. Și dacă facem 2 like-uri, poate facem și partea a doua. Așa, bun. Luăm lemn. Foarte frumos. Deci, să vedem. Așa. Bun. Mai trebuie stai. Ne facem un crafting table foarte rapid, frumos. Un topor și un pickaxe. Spargem. Ăsta bun. Acum hai să mai strângem puțin lemn ca să avem și noi. Așa. Așa. Bun. Deci, dacă vă place seria, dacă chiar vă place seria, scrieți în comentarii. Poate mai facem. Cine știe în viitor. Așa. Bun. Acum. Trebuie să ne găsim un loc de casă. Primul rând. Și nu știu, poate să găsim și un sătuc. Dar nu știu ce zic. Ce să zic eu. Păi cred că pe acolo. Bă, eu zic că aici e cel mai bine să ne facem o casă, pentru că e câmpie. Da, este loc întins și ai unde să-ți faci o casă. Și în primul rând cel mai important lucru, ghiciți ce e? Da, patul. Oaia. Așa, bun. Mai trebuie 2. Dar problema e că dă-și porcanii ăștia. Bă, faza e că nu știu unde us. Uite un coaie, perfect. Așa. Și încă una. Acolo e un pui. DIY nu dă nimic. Fai încă o aie. Nu știu. Bun. Deci, da, să nu rediți de casa mea. Dar asta este o casă de început. Da, să nu mă judecați, că nu știu să fac casă, dar în fine, așa. Deci, asta e o casă de început. Eu nu prea am materiale de început. Deci să mă credeți, eu
Da. Așa. Bun. Așa. Bun. Facem așa. Așa. Și acum... Da. Nici eu nu prea sunt foarte... așa de casa mea, dar în fine. Asta e. Asta o facem din dirt. Bun. Bun. Am schimbat aici peretele. Acum punem copacul ăsta să crească aici. Ne mutăm patul în mult spus casă. Așa. Cam așa. Și patul aici. Ăsta, crafting table-ul, așa. Așa. Da. Chestul punem aici. Afară. Bă. Da. Așa. Bun. Ne punem ușile. Așa. Și pune... Bă, fix unul trebuie. Bun, deci, cum vedeți, cam gata casa. Da, oricum, n-a să rămână... Cum să... Zici că poate să vină aici în cap o furnică. Da. Da. Foarte fain. Așa. Da. Cred că cam atât pe azi. Dacă v-a plăcut, dați acolo un like și un subscribe și a fost Luca Gaming. Șpa!